Muntele este un loc incredibil, un loc superb, dar în același timp este și destul de aspru, destul de neprietenos în anumite circunstanțe. Căldura și apa caldă sunt două elemente esențiale în bazele noastre de salvare, atât pentru noi, cât și pentru oamenii pe care îi salvăm. Cei salvați din partea superioară a masivului Bucegi ajung în prima fază aici, la noi, la baza de salvare de la Babele, și este foarte important ca aici să avem toate condițiile, apă caldă, căldură, pentru a le putea oferi confortul necesar până îi transportăm jos în oraș. Parteneriatul cu Ariston ne-a arătat cât de apreciată este munca noastră. Susținerea lor ne-a încălzit sufletele, la propriu. Se pare că oamenilor care fac bine li se întâmplă lucruri bune. Mulțumim, Ariston! Misiunea Ariston continuă. Misiunea Ariston continuă. Împreună putem duce confortul chiar și acolo unde pare greu de atins.